Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. We're remembering Srimati Radharani. Ne aducem astăzi aminte de Srimati Radharani. And for those who weren't here, this morning we were reading from Chaitanya Charitamrita. Continuăm să citim din Chaitanya Charitamrita. And we'll continue to do that. We'll continue to do that. Da, vom continua să facem aceasta. And the remembrance of Srimati Radharani is in the context of the purpose of Lord Krishna's appearance. Amintirea de Srimati Radharani este în contextul apariției Domnului Krishna. Here in the beginning of Chaitanya Charitamrita, Krishnadas Kaviraj gives the reason for Lord Chaitanya's advent. Aici, la începutul lui Chaitanya Charitamrita, Krishnadas Kaviraj Goswami dă motivul pentru apariția Domnului Chaitanya, which is also in keeping with explaining why Krishna appears. și care explică de asemenea de ce Krishna apare. And the reason for Krishna's appearance is twofold. Există două motive pentru apariția lui Krishna. Actually, we see Krishna has a internal reason and an external reason. Krishna are un motiv intern și un motiv extern. The external reason is to kill demons and to establish the religious principles. Motivul extern este de a ucide pe demoni și de a restabili principiile religiei. And the internal reason is to experience the loving exchanges with his devotees. Și motivul intern este de a experimenta schimburile de iubire cu devotații săi. And to attract the people of the world back to Godhead. Și de a atrage oamenii din întreaga lume înapoi acasă. By hearing about these pastimes between Krishna and the Capricorns. Auzind despre aceste petreceri între Krishna și Deiții Păstori. And so that devotees will recognize that the real essence of what we call Krishna Prema is a spontaneous devotion. Astfel încât oamenii să realizeze că esența Krishna Prema este devoțiunea spontană. Which is naturally born out of the very proper and strict regulative practice. Care este născută dintr-o practică regulată și strictă. So now we're reading one verse of Srimad Bhagavatam that's being quoted here. Citim un vers din Srimad Bhagavatam care este citat aici. This is the fourth chapter of Adi Lila. Este al patrulea capitol din Adi Lila. Text 34. Textul 34. And the verse says, Anugrahaya bhaktanam manushyam deyam ashrita bhajate tadrisha kridha yat shrutva tat parobhave. Krishna manifests his eternal human-like form. Krishna își manifestă forma sa eternă umană. And performs his pastimes. Și își îndeplinește petrecerile. To show mercy to the devotees. Pentru a arăta milă devotaților. Having heard such pastimes, auzind de asemenea petreceri, one should engage in service to him. O persoană trebuie să se angajeze în serviciu către el. Now, Kaviraj Goswami elaborates. Kaviraj Goswami apoi elaborează. Here, the use of the word bhavet, aici folosirea cuvântului bhavet, which is in the imperative mood, care este în starea imperativă, tells us that this certainly must be done. Ne spune că aceasta trebuie cu siguranță să fie făcut. Non-compliance would be abandonment of duty. A nu urma înseamnă abandonarea datoriei. So what is it that must be done? Ce înseamnă că trebuie făcut?
having heard such pastimes, one should engage in service to him. Auzind de asemenea petreceri, o persoană trebuie să se angajeze în serviciul lui Krishna. In other words, when you hear Srimad Bhagavatam, then the result is to engage in service. Rezultatul auzirii Srimad Bhagavatam este de a angaja în serviciu. And engaging in service means engaging in service with a certain purpose. Și a ne angaja în serviciu înseamnă de a angaja în serviciu cu un anumit scop. Everyone has a purpose in doing something. Fiecare are un cel în a face ceva. If someone doesn't do anything for a purpose, that's called being insane. Dacă facem ceva fără niciun scop, înseamnă că suntem nebuni. And that's the mode of ignorance is described like that. Modul ignoranței este descris în acest fel. When someone acts with no particular purpose, there's no goal in mind, they don't know why they're doing it or what they're doing it for. Când o persoană acționează în acest fel fără un cel în mintea sa, nu știe de ce face acel lucru și care este scopul. And that's sort of like life for 90% of the people in the world. Asta este viața de zi cu zi pentru 90% din populația lumii. They don't know what the purpose of life is and they don't know what to do. Ei nu știu care este celul vieții și ce să facă. So they're just being swept along by the waves of karma, time, modes of nature. Și ei sunt duși de valurile karmei, ale timpului și ale modelelor naturii. Continuing. Just as these desires Așa cum aceste dorințe are the fundamental reason for Krishna's appearance, sunt motivul principal pentru apariția lui Krishna, and destroying the demons is only an incidental necessity. și distrugerea demonilor este doar o necesitate secundară. So for Krishna Chaitanya, De asemenea, pentru Krishna the Chaitanya, Supreme Personality of Godhead, suprema personalitate a divinității, spreading the dharma of the age is incidental. răspândirea dharmei sau datoriei pentru această eră este doar ceva secundar. Now that's I don't know if that's a novel statement, but it's certainly something to think about. Nu știu dacă este ceva nou, dar este oricum un subiect de meditație. In other words, we already read this morning that Krishna doesn't kill demons, Deja am citit astăzi de dimineață că, de fapt, Krishna nu ucide demoni and he doesn't reestablish religious principles. și el nu restabilește principiile religioase. Krishna's Vishnu expansion, this is the business of maintenance. Expansiunea lui Krishna ca și Vishnu, aceasta este menită pentru menținerea lumii. And of different Krishnas, different incarnations. Și de asemenea diferitele incarnări ale lui Krishna. But when Krishna, it was the time for Krishna to appear 5,000 years ago. Când a fost momentul ca Domnul Krishna să apară cu 5.000 de ani în urmă, Krishna's appearance and these two things coincided. apariția lui Krishna și aceste celelalte două motive au coincis. And because within Krishna, all of his incarnations are present. În Krishna sunt prezente toate incarnările sale. So through his incarnations, Krishna achieved these other purposes. Astfel, prin incarnările sale, Krishna a îndeplinit celelalte scopuri. But Krishna's main reason is Dar scopul principal al lui Krishna este Anugrahaya Bhaktanam Manusyam Deham Ashrita, what we were just reading earlier. exact acest vers care l-am citit anterior. So Chaitanya Mahaprabhu, same thing. Când a apărut Domnul Chaitanya, același lucru s-a întâmplat. Main purpose of Chaitanya Mahaprabhu's appearance is to actually taste these pastimes of Lord Krishna. Scopul principal al apariției Domnului Chaitanya a fost de a experimenta aceste petreceri ale Domnului Krishna. And because the Yuga Dharma of Sankirtan coincided with that, therefore he performs both of them. Și pentru că Yuga Dharma de Sankirtan a coincis cu aceasta, el a îndeplinit pe amândouă. That doesn't mean that these other things are not important.
Aceasta nu înseamnă că celelalte lucruri nu sunt importante. It's just Srila Prabhupada uses the word there, incidental. Și la Prabhupada folosește acest cuvânt care s-ar traduce ca fiind secundar. So promulgating the dharma of the age is incidental. A propaga dharma pentru această eră este secundar. Now usually in this age there is a Narayan form of Krishna who is doing Sankirtan. De obicei în această eră există o formă Narayana a lui Krishna care se angajează în Sankirtan. But the result of that Sankirtan is to go to Vaikuntha. Dar rezultatul acestui Sankirtan este de a ne întoarce în Vaikuntha. But because it's Chaitanya Mahaprabhu who's doing this Sankirtan, Dar pentru că Chaitanya Mahaprabhu se angajează în acest Sankirtan and he is distributing Krishna Prema Pradayate, love for Krishna, și el distribuie Krishna Prema, so the result is to go to Goloka Vrindavan. rezultatul va fi întoarcerea în Goloka Vrindavan. Continuing, when the Lord desired to appear for other reasons, the time for promulgating the religion of the age also arose. Când Domnul a dorit să apară pentru alte motive, timpul pentru propagarea religiei pentru această eră de asemenea a sosit. Thus, with two intentions, the Lord appeared with his devotees Astfel Domnul a apărut cu aceste două intenții împreună cu devotații săi and tasted the nectar of prema și a gustat nectarul Prema, with the congregational chanting of the holy name. cântând congregațional numele Sfânt. Thus he spread kirtan even amongst the untouchables. Astfel el a răspândit kirtan chiar și printre cei de neatins. He wove a wreath of the holy name and prema. El a făcut o ghirlandă din numele Sfânt și Prema, with which he garlanded the entire material world. cu care a împotobit întreaga lume materială. In this way, assuming the sentiment of a devotee, În acest fel, asumând sentimentul unui devotat, he preached devotional service while practicing it himself. el a predicat serviciul devoțional în timp ce îl practica singur. Now, we get into the principles of bhakti. Acum intrăm în principiile bhakti. 4 kinds of devotees are the receptacles of 4 kinds of mellows in love of God. 4 tipuri de devotați sunt cei care primesc 4 tipuri de gusturi a iubirii de Dumnezeu. Namely servitude, friendship, parental affection, and conjugal love. Servitudinea, prietenia, afecțiunea parentală și iubirea conjugală. Each kind of devotee feels that his sentiment is the most excellent. Fiecare dintre devotați simte că sentimentul său este cel mai valoros, excelent. And thus in that mood he tastes the great happiness with Lord Krishna. Și în această stare de spirit se gustă o mare fericire cu Domnul Krishna. So when Krishna appears, Ca urmare, când apare Krishna, he appears with his eternal associates, el apare împreună cu asociații săi eterni and there are 4 different types of relationships. și există 4 diferite tipuri de relații. And each of those relationships is perfect and complete. Fiecare dintre aceste relații este perfectă și completă. Even though we will see there's a certain hierarchy, spiritual hierarchy between them, Deși există o ierarhie spirituală între acestea, but at the same time, no one considers that they are anything else but the dearest object of Krishna's love. dar niciunul dintre devotați nu consideră că el este nimic altceva decât obiectul iubirii lui Krishna. Each kind of devotee feels that his sentiment is the most excellent. Fiecare devotat simte că sentimentul său este cel mai minunat. And thus in that mood he tastes great happiness with Lord Krishna. Și în acest fel, în această stare, gustă o mare fericire împreună cu Domnul Krishna. But if we compare the sentiments in an impartial mood, Dar dacă comparăm sentimentele într-un mod imparțial, we find that the conjugal sentiment is superior to all others
in sweetness. Noi vedem cum sentimentul conjugal este superior celorlalte în dulceață. This is a quote from Radhastami Sindhu. Urmează un citat din Radhastami Sindhu. Increasing love is experienced in various tastes, Iubirea care crește este experimentată în diferite gusturi, one above the others. unul deasupra celelalte. But that love which has the highest taste Dar acea iubire care are cel mai înalt gust in the gradual succession of desire în succesiunea gradată a dorinței manifests itself in the form of conjugal love. se manifestă sub forma iubirii conjugale. And here Kaviraj Goswami says something very interesting. Aici Kaviraj Goswami spune ceva foarte interesant. Therefore I call it Madhura Ras, De aceea eu îi spun Madhurya Ras. which is interesting. He's saying I'm giving it the name Madhura. Și e interesant pentru că el spune, îi dau acest nume Madhura. So we're used to calling it Madhurya Ras, but where does that come from? It's not in the Bhagavatam. Noi obișnuim să spunem Madhurya Ras, dar unde apare aceasta nu e din Bhagavatam. But here, Kaviraj Goswami says, because it's the sweetest, madhu means honey or sweet, so therefore it is Madhura Ras. Dar pentru că e cea mai dulce, madhu înseamnă miere sau dulce, și ea este cea mai dulce, de aia îi spune Madhurya. It has two further divisions, Există două diviziuni, namely wedded and unwedded love. iubirea căsătorită și necăsătorită. There is a great increase of mellow in the unwedded conjugal mood. Există o mare creștere de gust în starea de spirit necăsătorită. Such love is found nowhere but in Braj. Această asemenea fel de iubire nu se găsește niciunde altundeva în afară de Vraj. So, amongst these relationships, this conjugal relationship is considered to be the fullest expression of love. Între toate tipurile de relație, această relație conjugală este considerată a fi cea mai deplină expresie a iubirii. Nectar of Devotion, the 19th chapter of Madhya Lila of Chaitanya Charitamrita describes the different elements that are present in different types of relationships. În nectarul devoțiunii și de asemenea al 19-lea capitol din Madhya Lila se descrise diferitele elemente care apar în diferitele relații. For instance, in servitude, in the mood of servitude, there's obviously a relationship of service and reverence. Evident, în starea de spirit de servitudine există o relație de reverență și serviciu. This isn't the awe and reverence of Vaikuntha, this is just the reverence that I'm serving Krishna. Aceasta nu este reverența și respectul din Vaikuntha, ci este pur și simplu reverența că eu îl servesc pe Krishna. Now in friendship, you have the sentiment of service, but above that, you have intimacy, which is not there in service. Mai presus, în prietenie, există această atitudine de serviciu, dar de asemenea există și intimitatea care nu există în relația de servitudine. And you have an intimacy and the sense of equality. Există un simț al egalității și al intimității. And in the paternal mood, the parents or the elders În spiritul parental, cei care sunt mai în vârstă, care sunt părinții săi, they have the mood of service, they have a mood of intimacy, but they also have a additional sense is that they're maintainers of Krishna. Ei au această atitudine de serviciu, au simțul acesta al intimității, dar de asemenea ei mai au în plus această atitudine că ei sunt cei care îl întrețin pe Krishna. This is the same. These are the same things that you find here in the world. Sunt aceleași lucruri care le găsiți aici în lumea aceasta. Friends do not have the same obligation of maintaining each other as parents do their children. Prietenii nu au obligația de a menține unii pe ceilalți așa cum au părinții față de copil. So there's this systematic increase in ingredients of relationship.
Există o sistematică creștere a ingredientelor relației. And in the conjugal mood, there is servitude, În starea conjugală sau iubirea conjugală există servitudine, equality and intimacy, apoi egalitate și intimație, sense of maintenance, simțul acesta al menținerii, and also a complete self-surrender. In other words, offering each other's body for their service. și o completă predare de sine, oferirea corpului pentru serviciu. So in this way you can see that these relationships are, in one sense, they contain each other. Putem să vedem într-un fel cum aceste relații conțin una pe cealaltă. And the conjugal relationship contains all others. Relația conjugală conține pe toate celelalte. And that has two types. Și aici există două tipuri. One is when you're married, and the other one is when you're not married. Prima este când există căsătorie și a doua când nu există. And of the two, the unmarried is superior. Între cele două, cea necăsătorită este superioară, It's because it's more dynamic. pentru că este mult mai dinamică. After a while, when you get married, then the romance is over. După un timp, când se căsătorește, romantismul dispare. But when the relationship is forbidden, then there's always so many obstacles to come over. Dar când relația este interzisă, există tot timpul atâtea obstacole care trebuie depășite. And you don't have the same element of complacency, Și nu există acest element al complacerii, which seems to also exist on the spiritual realm. care pare să existe și în lumea spirituală. But this conjugal love, this is only found in Braj. It's nowhere else. Dar această iubire conjugală, ea se găsește numai în Vraja, niciunde altundeva. Because everywhere else, Krishna is God. Pentru că în toate celelalte locuri, Krishna este Dumnezeu. So, he has to set the proper example. Și cumva el trebuie să dea exemplu corespunzător. But in Vrindavan, Krishna's godhood is subordinate to his personality or to his sweetness. Dar în Vrindavan, Dumnezeirea lui Krishna este subordonată personalității sale sau dulceții sale. So that's where Krishna has this conjugal relationship. Și în acest loc Krishna are relațiile conjugale. We continue. This mood is unbounded in the damsels of Braj. Această stare de spirit este nelimitată în domnișoarele din Vraja. But among them, it finds its perfection in Sri Radha. Dar între ele, ea își găsește perfecțiunea în Sri Radha. So, this conjugal mood Krishna experiences with the gopis. Această iubire conjugală pe care Krishna experimentează cu gopile. And in the same way that the classes of relationships have a hierarchy, similarly the expressions of love by the gopis have a hierarchy. Așa cum diferitele relații au o ierarhie, de asemenea expresia iubirii între gopis are o ierarhie. And the supreme is Srimati Radharani. Și suprema este Srimati Radharani. Her pure, mature love surpasses that of all others. Iubirea ei pură, spirituală, depășește pe cea a tuturor celorlalți. Her love is the Iubirea ei este motivul pentru care Domnul Krishna gustă dulceața relației conjugale. Therefore, Lord Gauranga, who is Sri Hari himself, De aceea Domnul Gauranga, care este Sri Hari însuși, accepted the sentiments of Radha a acceptat sentimentele lui Radha and thus fulfilled his own desires. și astfel a îndeplinit propria sa dorință. Now, the question may come up in devotees, why on Radhastami are we reading Chaitanya Charitamrita? Ar putea apare o întrebare între devotați, de ce de Radhastami citim Chaitanya Charitamrita? Because if you read Srimad Bhagavatam, you don't find Radharani directly mentioned.
Pentru că dacă citim și noi Bhagavatam, nu o vedem pe Radharani direct menționată. Indirectly, there's mention of her. Indirect există menționarea ei. She's the one gopi that Krishna went off to in the forest. Ea este gopi specială pentru care Krishna a plecat. But Shukadeva Goswami doesn't speak of her directly. Dar Shukadeva Goswami nu vorbește despre ea direct. Moreover, because Chaitanya Mahaprabhu manifests Srimati Radharani's mood, therefore for us to understand her through him is the proper approach. Mai mult, pentru că Domnul Chaitanya manifestă starea de spirit a lui Srimati Radharani, a o înțelege pe ea prin intermediul lui, este abordarea corectă. We should always understand everything through the vision of our acharyas. Noi trebuie să înțelegem totul prin viziunea pe care o au acharya noștri. So, here there's a quote, these are from Rupa Goswami's Chaitanyashtaka. Există apoi aici un citat din Chaitanyashtaka lui Rupa Goswami. You have that? Are you following that on? Yes. Maybe if you gave it to me, is it easier for you to translate if you see it? Yeah. I'll just read the Sanskrit in the meantime. Shureshanam durgam gati ratishaye nupanishadam muninam sarvasvam pranata patalinam madhurima niryasha preno niklapashu palambuja disham Shri Chaitanya kime punrapidishur yasyati padam. I'll just read the whole thing and that way you can translate. Lord Chaitanya is the shelter of the demigods, the goal of the Upanishads, the be-all and end-all of the great sages, the beautiful shelter of his devotees, and the essence of the love of the lotus-eyed gopis. Will he again be the object of my vision? Domnul Chaitanya este adăpostul semizeilor, semnul Upanishadelor, el este totul pentru mari înțelepți, este frumosul adăpost al devotaților săi și esența iubirii a gopilor cu ochii de lotus. Va fi el din nou obiectul viziunii mele? The second verse. Aparam pasya prithmajanam vrindasya krutuki rasam stomna kritva maduram apuktum kammapija rucham svam avavre kyutim iha tadiyam praktayan sadevan chaitanyakir atitaram na kripayatu. Lord Krishna desired to taste the limitless nectar green mellows of the love of one of his multitude of loving damsels, Sri Radha, and so he assumed the form of Lord Chaitanya. He has tasted that love while hiding his own dark complexion with her effulgent yellow color. May that Lord Chaitanya confer upon us his grace. Domnul Krishna a dorit să guste gusturile sau gustul nectarian nelimitat al iubirii a uneia dintre multele domnișoare iubitoare, și anume Sri Radha, și ca urmare el a asumat forma Domnului Chaitanya. El a gustat acea iubire în timp ce și-a ascuns propriul său ten întunecat sub culoarea ei gălbuie efulgentă. Fie ca acest Domn Chaitanya să ne dea nouă mila sa. So it gives you an idea when you're considering this the nature of spiritual love. Când ne gândim la acesta, ne dă o idee despre natura iubirii spirituale. Because, for instance, when we're talking about conjugal love, we are talking about something that seems to resemble relationships between men and women in this world. Pentru că atunci când vorbim despre iubirea conjugală, pare să arate ca și iubirea între bărbați și femei în această lume. Just recently I was re-listening to another talk, Srila Prabhupada was speaking. Recent am ascultat o discuție a lui Srila Prabhupada. And the devotees were saying how, well, people argue that Krishna is immoral because he has relationships with so many women.
Și devotații spuneau cum oamenii argumentează uneori poziția lui Krishna ca fiind imorală, pentru că are relații cu atât de multe doamne. So Prabhupada's answer was, where do you think sex comes from? Și Prabhupada a întrebat, de unde credeți voi că vine sexul? Thinks it just comes out of the sky? Credeți că vine din cer? He says, you have sex because God has it. Și Prabhupada a spus, voi faceți sex pentru că Dumnezeu îl face. In so many words, Prabhupada said. And Prabhupada kept reiterating this point, that because it's there in the spiritual world, because it's there with God, that's why it's here. Otherwise, nothing evolves. Și la Prabhupada a repetat de mai multe ori acest lucru, pentru că există în Dumnezeu, există și aici în această lume. Altfel nimic nu apare fără să existe. The difference between the two is that this is sense gratification and that's love. Diferența dintre cele două este că aici este gratificarea de simțuri și în lumea spirituală este iubirea. And that's very difficult for us to understand. Aceasta e foarte dificil pentru noi să înțelegem. Because we have a hard difficulty understanding what love is. Pentru că avem dificultate de a înțelege ce este iubirea. So maybe mothers sort of have an inkling of it in terms of their relationship with their children. Mamele s-ar putea să aibă o sclipire de aceasta în relația cu copiii. But that's about it. Dar cam asta e cam tot. So, but you can see that Chaitanya Mahaprabhu is a man. Dar putem să vedem, Domnul Chaitanya este bărbat. And he's enjoying the love of Srimati Radharani. Și el se bucură de iubirea lui Srimati Radharani. So, the experience of this type of love is not specifically based upon some physical identity, it's the emotion that is being emphasized. Experiența acestei iubiri nu se bazează pe o identitate fizică, corporală, ci emoția este cea care e experimentată. And most of Radharani's Gopi friends, they all appear as men with Chaitanya Mahaprabhu's associates. Și majoritatea asociatelor lui Srimati Radharani apar ca și bărbați asociații Domnului Chaitanya. And the same experience that the gopis enjoy with Krishna, Lord Chaitanya enjoys with his associates by chanting Hare Krishna. Și aceleași relații pe care devotații o experimentează cu Krishna, Domnul Chaitanya o experimentează cu asociații săi cântând Hare Krishna. So it exists, but it's a whole different thing. Există, dar este ceva complet diferit. To accept ecstatic love is the main reason he appeared and re-established the religious system of the sage. Pentru a experimenta iubirea extatică este motivul principal pentru care el a apărut și a restabilit sistemul religios pentru această eră. I shall now explain that reason. Everyone please listen. Voi explica acum acel motiv. Vă rugăm, ascultați cu toți. Having first given hints about the verse describing the principal reason why the Lord appeared, now I shall manifest its full meaning. Prima dată am dat indicații despre versul care descrie motivul principal pentru apariția Domnului. Eu acum voi manifesta semnificația sa completă. So first Kaviraj Goswami is giving us an introductory explanation, and now he gives it in a little more detail. Inițial, Kaviraj Goswami a dat explicații inițiale, acum dă și detalii. And so this is the fifth of the 14 seed verses of Chaitanya Charitamrita. Acesta este al cincilea din cele 14 versete semânță din Chaitanya Charitamrita. Radha Krishna Panavikriti Aladini Shakti Rasmadikatmanavati Bhuvi Puradevam Kutu Chaitanyaka Prakatamaduna Tadvayam Chaitamatam Radha Bhagavati Sularitam Naomi Krishna Swarupam. The loving affairs of Sri Radha and Krishna are transcendental manifestations of the Lord's internal pleasure-giving potency. Although Radha and Krishna are one in their identity, they separated themselves eternally
Now these two transcendental identities have again united in the form of Sri Krishna Chaitanya. I bow down to him who has manifested himself with the sentiment and complexion of Srimati Radharani, although he is Krishna himself. Petrecerile de iubire între Sri Radha și Krishna sunt manifestări transcendentale ale potenței plăcerii interne a Domnului. Deși Radha și Krishna sunt una în identitatea lor, ei s-au separat etern. Acum aceste două identități transcendentale s-au unit din nou în forma lui Sri Krishna Chaitanya. Eu mă plec în fața lui, care s-a manifestat cu sentimentul și cu tenul de Srimati Radharani, deși el este Krishna însuși. So if you put time aside, Dacă puneți timpul deoparte, although of course that's just a term of speech because we can't put time aside. deși aceasta este doar un cuvânt, pentru că nu putem pune deoparte. Radha and Krishna are one. Radha și Krishna sunt una. Maybe Krishna. Și anume Krishna. But they separated into two. Dar ei s-au separat în două. Krishna and his potencies. Krishna și potențele sale. But that didn't happen in time. It's eternally like that, although they were one at one time. Dar aceasta nu s-a întâmplat în timp, pentru că ei sunt etern în această poziție, deși erau, la un moment dat au fost una. And now Krishna and Radha have again become one Și apoi Krishna și Radharani au devenit din nou una, in the form of Chaitanya Mahaprabhu. în forma lui Chaitanya Mahaprabhu. Radha and Krishna are one and the same, but they have assumed two bodies. Thus they enjoy each other, tasting the mellows of love. Radha și Krishna sunt una și aceeași, de ei au asumat două corpuri. Astfel ei se bucură unul de celălalt, gustând iubirea. So even in Upanishads it states Eka Bahusyam, that the one became many. Și în Upanishad este spus, unul a devenit mulți. And I think we talked about that yesterday. There's a certain dynamic to enjoying. Am vorbit despre aceasta ieri, că există o anumită dinamică în ceea ce privește bucuria. And I think everyone has experience that being alone, you're very limited as to what you can enjoy. Evident, fiecare a experimentat aceasta. Când ești singur, ești foarte limitat în bucurie. Especially if you're locked in a room with nothing. În mod special dacă ești încuiat într-o cameră în care n-ai nimic. Absolutely nothing. Absolut nimic. So you go crazy. Înnebunești. Because although you're there as the enjoyer, you have nothing to enjoy. Deși tu te afli acolo ca și cel care se bucură, nu ai nimic de ce să te bucuri. So in relationships and enjoyment, there has to be what's called the vishaya, or the object of enjoyment, and the ashraya, or the person who's enjoying. În bucurie trebuie să existe două. Trebuie să fie ashraya, obiectul bucuriei, și vishaya, cel care se bucură. Like talking. Cum e de exemplu vorbit. What's the use of talking if there's no one to hear you? Ce folos este să vorbești dacă nu e nimeni să te audă? Talk to yourself. Vorbești cu It's tine. not very entertaining, but it's not a good conversation. E foarte interesant să ai o conversație împreună. So similarly, although God is one, in order to actually enjoy, He expands Himself. Dumnezeu este una și pentru a se bucura, El expandează. But He expands Himself in different ways. Dar El expandează în diferite feluri. He expands His potencies, and that's Srimati Radharani. El expandează potențele sale și aceasta este Srimati Radharani. He expands His personality, and that's Lord Balaram. El expandează personalitatea sa și aceasta este Domnul Balaram. And then He also expands a temporary potency, and that's the material world. El apoi expandează o potență temporară, aceasta este în lumea materială. Durga.
Durga, Shiva, Shiva, and he also manifests the living entities that are either one or the other, either spiritual or material. și apoi el manifestă entitățile vii care sunt una sau cealaltă, materiale sau spirituale. That's us. Acestea suntem noi. Okay. Now, to enjoy rasa, they, Radha and Krishna, appear in one body as Chaitanya Mahaprabhu. Pentru a se bucura de rasa, Radha și Krishna apar într-un singur corp și anume Chaitanya Mahaprabhu. So it's very interesting that Radha and Krishna are eternal separate, because that's how the dynamics of enjoyment takes place. Este interesant că Radha și Krishna sunt etern separați pentru că în acest fel dinamica bucuriei are loc. But now they're coming together in the form of Chaitanya Mahaprabhu, Dar acum ei au venit împreună în forma lui Chaitanya Mahaprabhu and in one form they're going to experience that relationship. și într-o singură formă ei vor experimenta această relație. Because sometimes Chaitanya Mahaprabhu thinks himself to be Krishna, and most of the time he thinks that she's Radharani. Și pentru uneori Domnul Chaitanya se vede pe sine ca fiind Krishna, dar în general el se vede ca fiind Radharani. And the way that he does this is by chanting Hare Krishna. Și felul în care face aceasta este cântând Hare Krishna. Because by identifying with the holy name which is non-different from him, then he identifies as one, as the other, or as both. Pentru că identificându-se cu numele Sfânt care este non-diferit de el, el se identifică cu una sau cu cealaltă care... Hare means Radharani, Hare înseamnă Radharani, Hare means Krishna, Hare înseamnă Krishna. Krishna, Rama. So it's through the potency of the holy name that this whole exchange or this interaction is taking place. Prin potența numelui Sfânt această interacțiune are loc. Therefore, I shall first delineate the position of Radha and Krishna. From that description, the glory of Lord Chaitanya will be known. De aceea, prima dată voi descrie poziția lui Radha și Krishna. Din acea descriere, gloria Domnului Chaitanya va fi cunoscută. Okay, and now we're going to just complete this reading with talking about Srimati Radharani's ontological position. Acum vom finaliza această descriere citind despre poziția ontologică a lui Srimati Radharani. Srimati Radhika is the transformation of Krishna's love. Srimati Radhika este transformarea iubirii lui Krishna. She is his internal energy called Ladini. Ea este energia sa internă numită Hladini. So people say, sometimes, or at least some people say, you ask them, what is God? And they say, God is love. Uneori oamenii spun cine este Dumnezeu și spun, Dumnezeu este iubire. Which is not exactly right. Care nu este chiar corect. But God is the original source of love. Dumnezeu este sursa originală a iubirii. And the personification of that love is Srimati Radharani, it's not Krishna. Și personificarea acestei iubiri este Srimati Radharani, nu Krishna. Yeah. And that potency of love is called Ladini. Această potență a iubirii este numită Hladini. Or rather, Ladini energy gives Krishna pleasure and nourishes his devotees. Această energie, Hladini, îi dă plăcere lui Krishna și îi hrănește pe devotații săi. So Radharani is the transformation of Krishna's love. Radharani este transformarea iubirii lui Krishna, but a little more than that. Dar mai mult decât atât. Because love is a emotion. Pentru că iubirea este o emoție. But when you experience the emotion, then you experience something. Or the experience of the emotion is pleasure. Experiența acestei emoții este de fapt plăcerea. Intense pleasure. Este plăcerea. So everyone knows love gives the most intense pleasure. Toată lumea știe că iubirea dă cea mai intensă plăcere. And Srimati Radharani is the personification of both the love as well as the intense pleasure that love gives. Srimati Radharani este personificarea atât a iubirii cât și a plăcerii intense pe care dă iubirea. To Krishna and to devotees.
care îi dă lui Krishna și de asemenea devotaților. And reflected in this material world, whatever enjoyment we experience, that also comes from her. Și reflectat în această lume materială, bucuria pe care o experimentăm, de asemenea provine de la ea. Lord Krishna's body is eternal, full of knowledge and full of bliss. His one spiritual energy manifests three forms. Corpul Domnului Krishna este etern, plin de cunoaștere și plin de fericire. Unica sa energie spirituală se manifestă în trei forme. Ladini is his aspect of bliss, Sandini of eternal existence, Samvit of cognizance, which is also accepted as knowledge. Hladini este aspectul beatitudinii, Sandini al existenței eterne și Samvit al cunoașterii, al conștiinței sau care este de asemenea acceptată ca și cunoaștere. So Sat Chit Ananda, and these are the other names they're called, Ladini, Sandini, Samvit. Adică este Sat Chit Ananda și acestea sunt celelalte nume, și anume numite ca și Sandini, Samvit și Hladini. Quoting from the Vishnu Purana, O Lord, you are the support of everything. The three attributes of Ladini, Sandini, and Samvit exist in you as one spiritual energy, but the material modes which cause happiness, misery, and the mixtures of two do not exist in you, for you have no material qualities. Un citat din Vishnu Purana: O Doamne, Tu ești suportul, Tu ești Cel care susții toate. Cele trei atribute, Ladini, Sandini și Samvit, există în Tine ca și unica energie spirituală, dar modurile materiale care cauzează fericire, suferință și amestec de cele două nu există în Tine pentru că Tu nu ai calități materiale. So the essence of the essential portion of the Sandini potency is Shuddha-sattva. Lord Krishna's existence rests upon it. Porțiunea esențială a potenței Sandini este numită Shuddha-sattva. Existența Domnului Krishna stă sau se susține pe aceasta. Krishna's mother, father, abode, house, bedding, seats, and so on are all transformations of Shuddha-sattva. Mama, tatăl, lăcașul, casa, patul, scaunele lui Krishna sunt toate transformări ale acestei Shuddha-sattva. So Shuddha-sattva is the essence of bliss. Shuddha-sattva este esența beatitudinii. In other words, Shuddha-sattva is the ability to perceive. The essence of pleasure is the ability to perceive it. If you can't perceive it, so that's called Shuddha-sattva. Această Shuddha-sattva este esența plăcerii care ne permite ca să o putem percepe. Then there's a quote here from Srimad Bhagavatam, but I won't quote that. Există apoi un citat din Srimad Bhagavatam pe care nu-l vom cita. Then he says, the essence of the Samvit potency is knowledge that the Supreme Personality of Godhead is Lord Krishna. All other kinds of knowledge, such as knowledge of Brahman, are its components. Esența potenței Samvit este cunoașterea că Suprema Personalitate a Divinității este Domnul Krishna. Toate celelalte tipuri de cunoaștere, cum este cunoașterea de Brahman, sunt componentele sale. The essence of the Ladini potency is love of God. Esența potenței Hladini este iubirea de Dumnezeu. So when you boil down this pleasure potency as measured earlier, then its love is its main component. And the essence of love of God is emotion or bhava. In other words, the experience. Esența potenței Hladini, a acestei potenței plăcerii, este iubirea de Dumnezeu și esența acestei iubiri de Dumnezeu este emoția sau bhava. And the ultimate development of emotion is mahabhava. Iar dezvoltarea finală a emoției este numită mahabhava. So Krishna has his pleasure potency. Krishna are potența plăcerii sale, That is called Ladini Shakti. care se numește Hladini Shakti. And the essence of that Ladini is love.
esența acestei potențe a plăcerii este iubirea and the essence of love is the emotion itself, și the feeling of love. esența iubirii este emoția în sine. And that feeling has different grades of development. Iar acest sentiment de iubire are diferite stadii de dezvoltare. And the ultimate development is called Mahabhav. Iar dezvoltarea finală se numește Mahabhava. Sri Radhastami is the embodiment of Mahabhav. Shri Radhastami este personificarea acestui Mahabhava. She is the repository of all good qualities Ea este adăpostul tuturor bunelor calități and the crest jewel amongst all the lovely consorts of Lord Krishna. și ea este juvaierul între diferitele consoarte iubitoare ale Domnului Krishna. I'm going to stop there, see if anyone has any questions. Ne vom opri aici să vedem dacă există întrebări. So, just to try to understand that Krishna has unlimited potencies, Încercăm să înțelegem cum Krishna are potențe nelimitate, which are generally categorized into three: care sunt în general categorisite în Sat, trei: Chit, Ananda. Sat, Chit și Ananda. That Ananda is technically called Ladini Shakti. Această Ananda este tehnic numită Ladini Shakti. And the essence of that Ladini Shakti is prema or love. Iar esența acestei Ladini Shakti este So, prema sau iubire. Ladini is what gives Krishna pleasure. Ladini este ceea ce dă lui Krishna plăcere. But the essence of pleasure is love. Dar esența plăcerii este iubirea. And the essence of love is the experience, bhava. Iar esența iubirii este experiența bhava. And different living entities have different degrees of bhava. Diferite entități vii au diferite grade de bhava. We're all individuals, everyone has a different degree of love for Krishna. Ei sunt toți individuali, fiecare are un grad de iubire pentru Krishna. And Mahabhava exists in Srimati Radharani. Iar Mahabhava există în Srimati Radharani. Or rather, when that experience is to the ultimate stage, the pinnacle of that experience is Mahabhava. Vârful acestei experiențe a iubirii este Mahabhava. And Srimati Radharani is the personification of that Mahabhava. Și Srimati Radharani este personificarea acelei Mahabhava. Anyone have any questions? Dacă există întrebări. I have a question. I don't know if I understood correctly. That so actually Lord Chaitanya is not doing actually the Sankirtan movement, but it's done through his expansion, Lord Narayan. Nu știu dacă am înțeles bine, Domnul Chaitanya nu este cel care îndeplinește misiunea de Sankirtan, ce este făcută prin expansiunea sa Domnul Narayan. No, in this case it's Chaitanya Mahaprabhu personally. Nu, în acest caz este Chaitanya Mahaprabhu personal. And Lord Narayan experiences the Lord Chaitanya's Sankirtan. Și Domnul Narayan experimentează acest Sankirtan al Domnului Chaitanya. Because demons are demons. Pentru că demonii sunt demoni. So there's nothing special about them. Nu e nimic special cu ei. So the demons, when Krishna is present, and the demons at some other time, that Lord Vishnu can easily kill. Demonii care apar când e prezent Krishna sau într-un alt moment de timp, ei sunt demoni și Domnul Vishnu poate ușor să-i lichideze. But the Sankirtan of Chaitanya Mahaprabhu is different than the Sankirtan that other Yuga avatars perform. Dar Sankirtan care este îndeplinit de către Domnul Chaitanya este diferit de Sankirtan care este îndeplinit de alte Yuga avatari. It is the Sankirtan of Raja Prema, which they don't do. Este Sankirtan care aduce Raja Prema pe care alte încarnări nu o fac. That only Chaitanya Mahaprabhu does. Aceasta este îndeplinit numai de către Domnul Chaitanya. But because they're present in his body, therefore they experience it. Dar pentru că ei sunt prezenți în corpul său, ei de asemenea experimentează aceasta. How that goes on, that's beyond us.
Cum se întâmplă aceasta este dincolo de capacitatea noastră de a înțelege. But there's also one scriptural example where in when Krishna, Vasudeva, in Dwarka, he was seeing some Gandharvas were doing Sankirtan for him. E dat un exemplu în Scripturi, Krishna era în Dvaraka și veniseră niște Gandharvas și făceau Sankirtan. And they reminded him of Lord Chaitanya. Și ei au adus aminte de Domnul Chaitanya. So then he decided that he was going to enter Chaitanya Mahaprabhu's body in order to experience that same kind of dancing ecstasy that only Chaitanya Mahaprabhu exhibits. Și atunci el s-a hotărât să apară ca și Domnul Chaitanya pentru a experimenta acest extaz pe care numai Domnul Chaitanya le So those experimentează. are quite inconceivable things, how Matsya, Kurma, Nishinga, and Krishna's unlimited incarnations are present in the body of Lord Chaitanya. Este inconcepibil cum Matsya, Kurma, Nishinga și toate celelalte incarnări ale Domnului Vishnu sunt prezente în corpul Domnului Chaitanya. It's not for little people like us. Nu e pentru oameni mici ca noi să înțelegem asta. Something else? Dacă mai există ceva. În Bhagavad Gita, în capitolul 6, textul 36, și la Prabhupada în comentariu spune că mintea trebuie controlată prin angajarea ei în slujirea devoțională transcendentă constantă cu iubire. Acum noi în stadiul condiționat nu prea înțelegem bine, avem noțiunile contaminate, adică atitudinea asta de iubire o manifestăm într-un mod contaminat. E bine să ne lăsăm liberi în a manifesta iubirea așa cum înțelegem noi. In Bhagavad Gita, in the 6th chapter, verse 36, in the purport, the Prabhupada says that one can control his mind by engaging in devotional service with love. But we are conditioned and we don't understand what love is. And then how can we express our love although we are conditioned so we can do devotional service with love? Love is something that will come of its own accord and by Krishna's mercy. Iubirea va apare la un moment dat din propria inițiativă și din mila lui Krishna. And ultimately, only love can drive out, love for Krishna can drive out material contamination. Și numai iubirea pentru Krishna poate să îndepărteze contaminarea materială. But first we learn how to be dutiful. Dar în primul rând trebuie să învățăm să ne facem datoria. And when someone is very dutiful, then that becomes the foundation for love. Când o persoană își face datoria, aceasta devine fundament pentru iubire. Because being dutiful is the basis for strong spiritual practice which will purify the heart. Simțul datoriei este baza pentru o puternică practică spirituală care va purifica inima. And struggling with the mind is part of yoga. A ne lupta cu mintea este parte din yoga. That's what it's about. It's the battle of Kurukshetra. Despre asta e vorba în yoga, asta e bătălia de la Kurukshetra. Battle of Kurukshetra is easy by comparison. Bătălia de la Kurukshetra e ceva ușor în comparație cu lupta cu It mintea. only took 18 days. Bătălia de la Kurukshetra a durat doar 18 zile. This battle takes a lot longer. Această bătălie cu mintea de a o controla durează mult mai mult. But it works, and it's possible. But Krishna says that he doesn't give any quick formula. Funcționează, e posibil, spune Krishna, și nu dă o formulă rapidă. Abhyasena Kvantena Vairagena Viryakam. Arjuna says it's very difficult to control the mind. Krishna says, yeah, it is.
E foarte dificil să controlezi mintea și Cristi spune, da, e adevărat. It's easy for him to say. He doesn't have that problem. Ușor pentru Cristi să spună asta, el nu are problema asta. But he says by constant practice and detachment. Dar Cristi spune printr-o practică constantă și detașare, Abhyas, vairagya. abhyasa și vairagya. It's a war. It's a long, long war. E un război îndelungat. I don't think we had such a, but in France and England they had a 100-year war. Franța și Anglia au avut războiul de 100 de It's ani. called the 100 Years' War. E un război de 100 de ani acesta. So anyway, get ready, it's a long war. Așa că urmare, pregătește-te, e un război lung. That's yoga. Asta e yoga. But at least it has a value, a result. Dar există un rezultat valoros. Because non-devotees are fighting with their mind all the time. Pentru că și non-devotații se luptă tot timpul cu mintea. But at least they're losing the battle. Dar ei tot timpul pierd. At least we're winning the battle. Noi cel puțin câștigăm. Although sometimes it looks like we're losing it. Deci uneori pare ca și cum am pierde. Well, we may lose some battles, but ultimately we'll lose the war. Poate, We'll win the war. poate că am pierde uneori câteva bătălii, dar în final trebuie să câștigăm războiul. We'll win the war because we're trying. Vom câștiga acest război pentru că încercăm. Because Krishna said, the war's already won. Krishna spune, războiul deja este câștigat. You just have to fight. Tu trebuie doar să lupți. And I'll take care of everything else. Și eu voi avea grijă de toate celelalte. So, we fight, and then Krishna will take care of everything else. Dacă noi luptăm, Krishna va avea grijă de toate celelalte. That's it. What happens now? Prasad. Prasad. Srimati Radharani's Prasad. Lăsarea și materială de viață. That we don't have any mental problems with. Nu avem probleme mentale în această privință. So Prabhupada ki jai, Shri Radhastami Mahotsava ki jai, Jai Nitai Go Premanandi. Shivaram Maharaj ki jai.